În legătură cu afacerea judiciară Misa, mi-amintesc că după ce am ajuns șef al secției parchetelor militare, am primit o plângere de la victimele aparatului de represiune post-decembrist, dar aparatul de represiune care s-a ocupat, după cum am constatat apoi în cursul anchetei și anterior, am aceeași persoane erau din cadrul Serviciului Român de Informații și am infirmat soluția care se dădusă într-un dosar aflat la secția parchetelor militare, o soluție dată de un subordonat de-al meu, un procuror militar Cornescu, care, de fapt, nu declanșase toate procedurile cuvenite rezolvării acestei cauze complexe și importante. Și am reluat ancheta, dispunând în cauză un plan de anchetă, împreună cu avocații victimelor Misa. Era un plan de anchetă în care ne-am propus să audiem mai întâi persoanele vătămate. În același timp, ca să putem să desfășurăm activități procedurale legale, am început urmărirea penală in rem și în baza rezoluției de începere a urmăririi penale in rem puteam să solicităm expertize, puteam să facem percheziții, puteam să avem acces la datele de stare civilă, la evidența populației pentru a identifica persoanele de care aveam noi nevoie în anchetă. Audierea părților vătămate a durat ceva timp. S-a făcut o împărțire a celor care lucrau în subordinea mea. Mă refer la polițiști de judiciari care erau implicați și în anchetarea unor crime din decembrie 89 și într-un dosar de mineriadă și atunci s-au suprapus într-un fel și aceste activități, însă i-am dat prioritate acestui dosar, avea oarecare vechime și devenise mai complexă cercetarea, având în vedere implicarea mai multor factori de decizie din structurile mai multor ministere angajate în reprimarea mișcării Misa. Mă refer aici la persoane din cadrul SRI-ului, din cadrul Ministerului de Interne, din cadrul Institutului Medico-Legal, din cadrul parchetului. Am reușit să ducem până la capăt primul punct al planului nostru de anchetă, adică audierea tuturor părților vătămate, care ne-au oferit informații în legătură cu ceea ce li se întâmplase. Erau, de fapt, două locații ale reprimării. Era vorba de descinderi la locuințele părților vătămate din zona cartierului Rahova și o a doua locație pe care am cercetat-o era Institutul Medico-Legal, unde a avut loc o mică demonstrație a membrilor Misa în sprijinul unei minore chemate să fie expertizată și jandarmeria și parchetul au acționat cu brutalitate, împrăștiindu-i pe manifestanți și pe care erau de fapt prieteni și colegi cu minora respectivă.
Și am făcut practic 2 dosare. Pentru că erau 2 locații diferite și erau angajate în represiune persoane diferite. Am reușit să identificăm cui aparțineau persoanele care au reprimat membrii MISA și am început audierile acestora, în special a unor jandarmi care au și întocmit atunci, în timpul reprimării, și procese verbale de contravenție pe numele mai multor membri MISA. Și a fost mai ușor de identificat și de identificat persoana, dar și unitatea căruia aparțineau ei. La fel am identificat atunci și cadre de la poliție care au fost implicate. Am identificat procurori care au condus aceste operațiuni și am reușit să concretizăm aceste probe într-un nou plan care viza de acum începerea urmăririi penale față de cei care au condus și dirijat aceste operațiuni de reprimare a membrilor MISA. Am constatat că aceste acțiuni aveau legătură, sau mai bine zis, erau o continuare a unor mai vechi activități de represiune împotriva membrilor MISA, care veneau dinainte de 1989, din timpul regimului de dictatură comunistă, când securitatea a instrumentat mai multe dosare, unele cu conotație națională, pentru că, de exemplu, dosarul privind mișcarea yoga din România, mișcare care a antrenat ulterior sau se găsește, cel puțin așa am perceput eu, la originea întemeierii mișcării MISA, care a deranjat activul de partid și de stat în timpul lui Ceaușescu printr-o nouă formă de manifestare, de abordare a problemelor vieții, a personalității umane, care contraveneau ideologiei comuniste. Ideologie care vrea să construiască omul nou, omul acela subordonat activiștilor de partid și de stat, care de fapt era o iluzie, n-a existat omul nou niciodată. În baza creierii omului nou au fost pur și simplu desființate mii de personalități, mulți oameni aruncați în pușcării pentru că nu semănau cu omul nou pe care îl vrea Ceaușescu atunci. Așa s-a întâmplat și cu membrii MISA și de acum ne-am dat seama că era de fapt un dosar politic, deoarece principalul organizator al represiunii și principalul făuritor de dosare împotriva membrilor MISA, principalul supraveghetor al mișcării MISA, principalul coordonator al milițienilor și jandarmilor și chiar al procurorului erau cei care aparțineau Serviciului Român de Informații, de fapt, care proveneau din fosta securitate. Acești ofițeri au continuat să-și facă treaba, la fel ca și înainte de 89, deci nu i-a deranjat nimeni, au continuat să investigheze aceleași dosare care le-au construit tot ei înainte de 89, împotriva acelorași persoane, împotriva acelorași tineri care erau considerați opozanți politici, pentru că Serviciul Român de Informații se ocupa de opozanții politici.
ei aveau o categorie de infracțiuni pe care le instrumentau, și anume infracțiunile care se regăseau în capitolul din Codul Penal rezervat infracțiunile împotriva statului. Deci, caracterul acestor anchete este unul politic. Și atunci, practic, această anchetă declanșată de mine era una împotriva statului. Pentru că statul totalitar comunist securist s-a conservat întocmai în perioada post-decembristă. De fapt, scopul represiunii din decembrie 89 și a reprimării mișcării acelea de eliberare, dacă vreți, așa, sau scopul masacrului din decembrie 1989, că de fapt a fost un masacru din punct de vedere juridic, noi nu vorbim aici de revoluție, sau a fost un masacru început înainte de 89 și în 17 decembrie și terminat în timpul mineriatului, să zicem. Nu? Represiune în care acești securiști erau coordonatorii și manipulatorii represiunii. Așa a fost să fie, mă rog, am încercat să ne ducem ancheta mai departe, însă au fost imediat atenționate persoane din conducerea Ministerului Justiției, a Parchetului General și s-a declanșat o anchetă împotriva mea. A fost o anchetă disciplinară, nu numai pentru acest dosar, mai era și dosarul de Revoluție, mai erau și victimele de la mineriadă. Deci toate dosarele acestea care aveau caracter politic, inclusiv un dosar care privea victimele comunismului și victimele terorismului. Avem un dosar în care era implicat un general de securitate Pleșiță și multe alte persoane importante din serviciile de informații care au comandat crime unui grup de teroriști condus de celebru Carlos Chacal. Un dosar complex în care am lucrat cu autorități judiciare din Germania, din Franța și din Elveția. Cazul Misa deci era gestionat la nivelul acesta de către serviciile de informații, care erau obișnuite să dicteze procurorilor soluții și am constatat lucrul ăsta imediat ce am fost chemat să răspund pentru activitățile procedurale desfășurate de mine în aceste dosare, în care am început să chem, bineînțeles, oameni din anturajul puterii de stat, inclusiv pe șeful statului, la sub urmărire penală a Iliescu, atunci, generali, și unele dosare am reușit să le trimit la instanță, însă dosarul Misa nu am mai avut timp să-l trimit, mi-a fost luat, a fost dat unor procurori civili, eu am fost schimbat din funcție și dosarul n-a mai ajuns la instanță, lucru care m-a intrigat, pentru că nu am reușit să-mi fac datoria până la capăt vis-a-vis de victimele care au reclamat acea represiune brutală împotriva lor, cu tot felul de acuzații imaginate de ei, tot felul de zvonuri legate de mișcarea Misa pentru a compromite probabil această mișcare, în care erau antrenată, bineînțeles, presa timpului. A fost folosită foarte mult presa care a încercat să apere și să dea justificări acelor intervenții represive din partea
cadrelor Serviciului Român de Informații. Sigur că este un dosar care trebuie să ajungă acolo unde este locul, trebuie să ajungă la instanță. El face parte, după părerea mea, din marile dosare care privesc victimele comunismului. Sunt foarte multe probe în acest sens. Nu poate fi despărțit de celelalte dosare. E clar că membrii MISA au fost tot timpul urmăriți, deci sunt, așa demonstrează toate lucrările de filaj, de cercetare, de supraveghere întocmite de securitate. A fost, de fapt, represiunea împotriva MISA a fost o replică, dacă vreți, a represiunii făcute împotriva mișcării yoga. Mișcarea yoga care a fost sancționată foarte dur din ordinul Elenei Ceaușescu, adică până acolo s-a mers, de acolo se primeau direct comenzile de represiune. Deci este un dosar important, un dosar care până în prezent în justiție nu putem spune că și-a găsit răspunsul. Membrii MISA nu și-au făcut dreptate singuri niciodată, s-au adresat organelor judiciare, organe care însă au rămas fidele vechilor sau tributare vechilor tradiții ideologice, comuniste, totalitare, prin oamenii care s-au conservat post-decebrist în aceste instituții represive. Eu nu mi-am dat demisia niciodată. Nu. Am fost anchetat de către Consiliul Superior al Magistraturii. Am documente, mi s-a imputat că, deși Curtea Constituțională s-a pronunțat, deci după ce l-am pus sub acuzare pe domnul Iliescu, avocații domnului s-au dus la Curtea Constituțională. Curtea Constituțională i-a dat dreptate domnului Iliescu că militarii nu pot să cerceteze civili și mi s-a luat dosarul. Între timp însă, până să se pronunțe Curtea Constituțională, eu am continuat să audiez victime. Și faptul că eu mi-am permis să audiez victime a fost considerată ca o abatere foarte gravă a mea. Eu am motivat, când am fost chemat, că ca să audiez o victimă nu trebuie o competență anume. Aveam competență să stau de vorbă cu o victimă ca procuror. Deci ești obligat să stai de vorbă cu o victimă care se sesizează o infracțiune, scrii ce spune victima și pe urmă trimis declarația victimei la organul competent. Erau oameni chemați de noi din țară și le-am și spus ce s-ar fi întâmplat dacă oamenii ăia chemați de noi din țară ajungeau la parchet și eu le spuneam, îmi pare rău, nu pot să vă audiez. Nu mă sancționați că i-am chemat și nu i-am audiat. Deci nu am audiat martori sau făptuitori. Am audiat niște victime chemate de noi. Asta a fost toată treaba. Bineînțeles că astea au fost niște pretexte ca să poată să mă înlăture de la conducerea secției parchetelor militare. Eu am dat în judecată, am contestat în instanță decretul prezidențial dat de domnul Băsescu și mă judec și acum cu prezidenția și cu CSM-ul. Probabil că cei de la CEDO ar trebui să corecteze un pic justiția din România și să le amintească că într-un stat de drept justiția este a noastră, a victimelor și trebuie să ducă până în instanță dosarele și nu să le pună dop și să le oprească la parchet. Parchetul se dovedește a fi, cel puțin în toate aceste dosare enumerate de mine, deci o spun cu toată răspunderea, se dovedește a fi
dacă vreți, foarte politizat și foarte foarte vehement în a frâna accesul dosarelor și al victimelor spre o justiție dreaptă. Deci aici este, zic eu, cauza acestor insatisfacții judiciare, nu numai a victimelor MISA, și a victimelor de la mineriadă, și a victimelor de la Revoluție, și a victimelor caselor naționalizate, și a victimelor femeii, și a care mai vreți dumneavoastră. Deci au ajuns oamenii să-și facă asociații, există asociații ale victimelor ca să meargă cât mai mulți în justiție să-și găsească dreptate. Inclusiv existența acestor asociații făcute pentru aceste uniuni, dacă vreți, de victime, pentru a merge spre justiție cu mai multă forță, demonstrează că justiția merge prost în România și că nu funcționează statul de drept.